Avem aici o problemă cu foarfecele astea. Eu aveam pasta chinezească, foarte bună, rapidă. Știu că e un pic mai periculoasă decât e așa rapidă, dar e mai bun să fie rapid așa decât ce o să prezint acum. Mai e una de la Parkside de 20 de volți, dar n-am luat-o pe aia pentru că am găsit-o pe asta la 59 de lei. Am să o iau așa de joacă, de test. Am văzut filmulețe pe YouTube cu ea, dar am vrut să o iau pe asta, să văd care-i treaba, că de acolo în pe aia la altă era cam tot ca asta. Și tot asta e și învingătoare, că e mai rapidă. Asta e toată ideea. Iar asta a fost 59 de lei, parcă. Parkside de 4 volți. Așa, încarcă de la USB. Nu are acumulator decât aici intern. L-a prins, dai de 2 ori aici și e on. Da, uite, asta e problema. Parkside-ul și asta. Foarte încet. Asta nu-mi place. Asta ar fi ok pentru... De fapt, cred că asta e și ideea, să fie mai înceată. Pentru flori, trandafiri, chestii mai subțiri. O să apesi până să lași să ajungă el acolo. Cu asta. Da, 300 de lei, genial. Asta. Cam adorm lângă ea. Cam asta e ideea de ce nu o recomand pasta, sincer. Dar e pentru trandafiri. Și pentru cineva mai în vârstă, știu, ca să nu-și taie degetele cu ea, că e mai înceată. Poți să stai degetele oricum, dar e un pic mai puțin periculoasă decât China. Cu asta tai multe degete, dacă nu ești atent. Și cam asta a fost. N-are nicio senzor aici sau ceva. Aici găsește, dar e bună, e perfectă la copaci. Deci, doar dacă ești mega profesionist să tai 100 de pomi. Cu asta, cred că tai. Eu am tăiat 30 ce am eu, sau 50, nu mai știu cât, pomi. Așa, ferchezuit un pic. Restul ce era creangă mare, am tăiat cu fierăstrău. Da, ramuri, de 20, 30, 40 chiar, fără probleme. Asta e pentru trandafiri. Cam atât. Nu vă luați de la mega scumpe de 20 de milioane, de 30 de milioane, de 50 de milioane, că nu aveți nevoie pentru chestii gospodărești. Dacă ești tăitor la profesionist, îți trebuie de aia cu fir. Eventual una cu baterie mai... Asta vine cu 2. Dar în rest cam tot aia. Am luat și lamele astea, se găsesc exact aceeași dimensiune, aceeași chestie aici la conectare. Ieftin de pe AliExpress. Lux. Alea cu fir care au bateria la centură sau ceva de genul, într-adevăr sunt profesionale și sunt pentru livezi. Adică să treci în fiecare zi să tai livezi. Asta e perfectă pentru o gradă. E genial. O recomand. Încă o dată. Iar asta pentru persoane mai în vârstă care taie trandafiri. Să nu stai cu foarfeca mereu, tai cu asta. Te duci la trandafir, te uiți la degete
și tai. Și ai tăiat. Așa că Parkside pentru ultra hobby amator, chinezăria pentru o gradă cu mulți pomi. Like și subscribe. Ciao!